Și acolo era un, sub cămară era un beci care îl lăsase pentru altceva. Nici nu s-a gândit vreodată că beciul îl va salva de la treaba asta. De fapt, până la s-a gândit, nu știa dacă beciul a fost de bine sau a fost de rău, pentru că dacă îl arestau mai devreme, era mai simplă treaba. Și atunci trecea acolo, se ascundea și venea milițianul, mi-aduc aminte că acum a călcat pe oblon, dar nu s-a gândit niciodată să ridice oblonul, să vadă dacă este ceva pe el. Urcam în pod, cerceta tot podul, nu-i nimic. Ei știau că este acasă, cred că știau că este acasă, dar nimeni în documentele la securitate nu am găsit că ar fi spus de faptul că l-ar fi văzut pe acasă. Ieșea în curte, seara, ieșea prin curte pe aici, se plimba după ce câinii dădeau un semnal că nu-i niciun pericol. Erau doi câini deștepți care, dacă era un intrus, lătrau imediat. Numai că într-o seară ne-am trezit cu o vecină, eram la masă aici, o vecină a intrat în casă cu câinii după ea. Câinii au citit gândurile că nu e un dușman. Așa, și acum să vă arăt. Asta era ușa de la... Dacă încep să ridic, aici se ascundea și stătea la întuneric ceva până pericolul dispărea. Cât a durat perioada asta? 2 ani. 2 ani acasă. Un an de zile a fost la un vecin. Când satul a plecat pe un drum nou, voluntariatul era la mare preț. Dacă cineva făcea o casă, apoi toți veneau cu cară, cu căruțe și le ajutau să care piatra, varul, lemnul, cărămida, tot și mai veneau și de bunăvoie să facă pe saraorii, ceea ce era un lucru minunat. Și așa s-au construit casele pe aici fără prea mulți bani. Și lumea s-a mutat în case noi, frumoase, și probabil că de asta găsiți un sat elegant. O inițiativă frumoasă și care trebuie să o promovăm ar fi să asocierea oamenilor. Arcan Câmpofen Stroie și Stroiești, văd că ați închis paranteza voi. Putem să o lăsăm și cu O paranteză și fără. lăsați cu aici cu asta ta. Rezultă că se verifice la fiecare ședință a acestuia, adică n-am mai zis ședință de consiliu, situația la zi a implementării acțiunilor. A făcut o pagină de Facebook sau cum să chiar și la și live tu ne-ai dat, că am și primit și pe un post local de televiziune să vorbim despre rolul asociației și de asta. Și ne pregătim frumos. Să fie ca comunității Arcani. Ne-am înființat ca asociație în 2008. Asociația se numește Inițiative pentru dezvoltarea comunităților din Oltenia de Nord și avem ca obiective dezvoltarea comunitară, protecția mediului, dezvoltarea turismului și promovarea drepturilor și libertăților cetățenești. Media de vârsta populației este de 60 de ani. Situația nu este deloc bună, pentru că mai puțin de jumătate din cetățeni și-au primit titlul de proprietate. Majoritatea actelor emise pentru reconstituire sunt acte cu erori materiale și se impune urgent ca aceste erori să fie anulate pentru ca cetățenii să intre în posesia proprietăților. Când eram mai tânără, Comuna Arcan era o grădină înfloritoare, să mă exprim așa. Am devenit ONG-istă la 54 de ani, iar acum mi-a intrat în reflex acest lucru și știu că ceea ce fac, fac pentru oameni și prin oameni. Ca termeni însușiți de mine în timpul activității ca ONG-istă, aș enumera câțiva. Campania de advocacy. Ce înseamnă asta? Să luptăm pentru a determina autoritățile să facă ceea ce legea îi obliga pe ei să facă. Buna guvernare. Am învățat metode prin care să asigurăm buna guvernare.
Accesul liber la informații de interes public. Aceasta mi se pare lucru cel mai important pentru dezvoltarea unei comunități și pentru menținerea democrației. Am desfășurat foarte multe acțiuni prin care am solicitat să ne comunice informații de interes public conform legii. Am acționat în judecată pentru acest lucru, însăși parchetul de pe lângă judecătoria Târgu Jiu. Un lucru care poate a fost așa unicat. Mi-am dat seama și eu că nu se așteptau ca o persoană din ONG să meargă să le ceară acest lucru, dar la început, dacă au fost mai reticenți, apoi au dat dovadă că trebuie și ei să aplice legea. Ca o convingere, să zic așa, a mea, este de a lupta să știm cum se cheltuiește banul public. Dumnezeu, ea e energică de fel, de fapt așa a fost. Și eu cum să zic, probabil că și ne potrivim un pic la caracter, că suntem destul de apropiați așa. Vrei să iei bani de nu știu unde, că deci sunt de greu, trebuie să-i lămurești pe oamenii ăștia că o facem din dorința de a ne fi nouă celor care locuim aici, celor care ne pasă, celor care ne pasă, le pasă de comuna asta. Nu este chiar atât de arătoasă, dar faptul că eu știu că fiecare lucrușor de aici e făcut de mâna părinților mei și noi ne-am implicat cât s-a putut, eu mă simt foarte bine și sunt mândră de casa pe care o am.